Salutare tuturor! Bun venit la primul clip de pe acest canal. O să ne jucăm niște Brawl Stars. Eu am avut un cont de 15.000 de trofee, dar l-am pierdut, pentru că da. Și acum mă joc pe ăsta. Am 4.000 de trofee, am Mr. P, Frank, Piper, Pam, Sandy, Bea. N-am prea multe. Stai să-mi pun și asta cu Sandy. Că n-am. Și o să jucăm cu Frank. Nu prea mă mai joc așa de mult Brawl Stars, dar așa de prim episod mere. Că da. Aștept între 20 și 30 august o să-mi vine și mie PC-ul de gaming. Și o să fac videoclipuri, streamuri de Fortnite în special. Și cred că o dată pe săptămână, cred că o să fac și CS. Dar CS nu prea știu să mă joc. Adică nu știu deloc să mă joc. Adică Counter chiar habar nu. Uite un suc aici. Bun, hai să luăm. Să mergem pe playeri. Încă unul. Ce coincidență. Salut, Shelly. What? Vino mă încoa. Easy. E cineva aici. Ok. Easy. Bun, plus 10. Am 7 pe Frank. Foarte easy. Și avem aici 10 gemuri. Frumos. Hai să mai dăm unul. Cred că o să-l fac de vreo 5 minute episodul. Da, 5 minute cred, maxim 7 dacă se lungesc, dacă nu 5. Vreau să fie așa, mai scurt. Stai câte ceasul? E 2 noaptea. Să stau până la shop și pe Fortnite, în caz că nu v-ați prins. Așa îi mai zic eu câteodată. Ok, stai bunicel. Acum nu prea mai îmi place Brawl Stars, băieți. Mă joc așa la mișto pe un episod. De exemplu ăsta. Pentru că n-am ce să mă joc altceva. Trebuie să aștept să-mi vină PC-ul. Oh, nu, fuck. Ce țărani. Am mortul că o să câștige Rico ăsta. Nu. Orice, da, să nu câștige țăranul ăsta de bul. Prost. Hai, mănita, bate-l. Nu. Nu vreau să câștige bul. Hai, Nita. Bate-l, Nita. Ce dau emote-uri. Wow! E moartă Nita, fuck. Ăsta a luat 3 sucuri. Bă, disperatule. Bine, hai Nita. Un hit. Ce bulan are, mă, copilul ăla. Nu cred. Mai îmi trebuie 6 de astea. Pentru un big box. Poate îmi pică și mie ceva bun.
Doamne știu. Măcar Bibi sau... Ce s-a mai băgat? Bibi sau Nani? Nu știu, dacă îmi pică Nani e genial. Da, am lungit clipul, fuck it. Fuck it, fuck it. Uite-l mă pe ăsta. Shaggy. Hobă. Terminatule. Hopa. Ia taci. M-a rupt. Mamă, dacă mi-a dat măcar 6 de alea. Please. Bulas. Bă. Mi-erau de ajuns. Nu știu de ce am avut timp. Mă duc să mă moare că nu mai am chef. Omoară-mă, mă. Așa. Frumos. S-a mor tu. Tot am la pe plus. What the fuck? What the fuck? Bro. Please. Please. Nu dă mă nimic, mă. Ce să dea mă ăștia de la Brawl Stars? Du-te bă de aici. Ia uite sezonul trecut. Niște 30 n-am făcut. Cum ar fi să postez eu în sezonul trecut? Ar fi ceva. Bun, cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Eu v-am salutat. Pa, pa!